Dragilor, știți, m-am gândit astăzi să fiu influencerul vostru, că m-am săturat de atâția influenceroși de proastă calitate. Când am descoperit TikTok-ul, am descoperit că pot să descoper și alte descoperiri. Că eu nu mai pot cu atâta influențăreală pe TikTok-ăreala și influențăreala și toate platformareala asta. Vreau să vă influențăresc pe toți influențioși, influențabili, influențăroși, care influențați oameni influențabili. Haideți să-l influențăm, hai! Toată lumea într-o influență, într-o frenezie. Hai la influențare! Influențare! Aș vrea să vă învăț astăzi noi tehnici despre influențare, cum să influențați oameni influențabili, pe cei care sunt influențați de influențăroși și influențăroșii care influențează alți influențabili influențați care vor să devină influențați. Așa putem să ajungem la succes doar prin influență și motivare. Haideți să intrăm într-o influențare absolută, să influențăm influențabili, influențăroși, influențabili, influențăroși. Repetați după mine, vreau să fiu influențabil, influențăros, influențabil, influențăros. Repetați după mine de 3 ori pe zi, dimineața, la prânz și seara și veți deveni cei mai tari influențări, influențăroși, influențabili.